Salutări din nou, fraților, și bine v-am regăsit cu acest nou video despre un proiect cu potențial uriaș, proaspăt lansat în ecosistemul proiectului Elrond Network, adică cel mai complet și performant blockchain din lume, pur și simplu. Înainte să începem, trebuie să repet faptul că nu sunt și nu voi fi niciodată consilier financiar, nu am și nu voi avea niciodată o echipă de investiții în spate sau ceva de acest gen. Recomand fiecare persoane care urmărește videourile mele să se informeze din multe alte surse înainte de a se decide dacă și cât dorește să investească în aceste proiecte. Astăzi vom vorbi despre francezii de la Cycloc sau despre proiectul care are ambițiosul obiectiv de a oferi garaje pentru biciclete în toate marile orașe ale lumii, care vor oferi posibilitatea ca oamenii să-și parcheze propriile biciclete prin intermediul unei aplicații care rulează pe Elrond. Problema pe care doresc ei să o rezolve este reprezentată de numărul foarte mare de furturi de biciclete care au loc, luând aici ca exemplu Franța, unde se fură o bicicletă cam la un minut, precum și faptul că mulți posesori de biciclete renunță la ele din acest motiv, șansele ca unui biciclist să-i se fure bicicleta în timpul vieții fiind de, atenție, aproximativ 50%. Planul lor este acela de a avea garaje foarte multe în fiecare oraș, cu o distanță de doar 100 de metri între ele în zonele centrale și de doar 200 de metri în zonele urbane. Pentru a realiza asta, cei de la Cycloc oferă sistemul lor automat de închidere-deschidere a garajelor deja existente și deținute de diverse companii sau administrații, iar în cazul în care acestea nu dețin vreun garaj, Cycloc le vor oferi propriul lor model. Cicliștii vor putea apoi să acceseze întreaga rețea de garaje prin intermediul unei aplicații smartphone, toate acestea în schimbul unui abonament lunar. Tehnologia blockchain pe care va funcționa acest model va ajuta și în alte feluri. Cu cât vor fi mai mulți cicliști care utilizează Cycloc, cu atât vor fi colectate mai multe informații, oferindu-le acestora și anonimat, precum și un grad de securitate sporit. Acum, ca să înțelegem mai bine contextul acestui proiect în prezent, în Franța există 30 de milioane de utilizatori obișnuiți de biciclete, iar aproximativ 60% dintre aceștia care doresc să folosească bicicleta zilnic renunță din cauza lipsei facilităților și a siguranței. Cota actuală a ciclismului este estimată la 4% din totalul călătoriilor și este de așteptat a se ridica la 9% până în 2024 și chiar 12% până în 2030. În afară de creșterea cu 117% a vânzărilor de biciclete în Franța din 2019 până în 2020, numărul bicicletelor electrice reprezintă aproximativ 20% din piață și este așteptat să crească la 11 milioane de unități vândute în Europa până în 2025. Criza de sănătate a avut un puternic impact asupra creșterii numărului de bicicliști din marile orașe. Acest lucru nu este suficient și există multe nevoi de a transforma orașele de astăzi în orașe inteligente sau smart cities și adaptate folosirii bicicletelor. Prin modelul său economic, Cycloc are posibilitatea de a crește în două feluri. Prin inaugurarea unei rețele într-o metropolă și prin extinderea în noi orașe. Pentru a oferi rapid suficiente rețele destul de dese, Cycloc dorește să investească în rețeaua sa prin finanțarea unei părți a dezvoltării locurilor de parcare puse la dispoziție de către primării. Fiecare loc de parcare va costa aproximativ 8.000 de dolari, iar primul oraș vizat este Bordeaux din Franța, unde va fi un plan de dezvoltare de 5 ani cu 300 de stații de parcare construite în primul an, numărul urmând a ajunge la 2.000 până în anul 5. Toată această dezvoltare, care va costa în total 16 milioane de dolari, va duce și la o creștere a veniturilor locale, până la aproximativ 6 milioane de dolari în anul 5. Dar acum haideți să trecem la partea modelului economic al acestui proiect, de care sunteți poate foarte curioși. Acest proiect va avea la bază, bineînțeles, moneda nativă numită CIC, care va avea un supply maxim de 100 de milioane de unități, dintre care aproape jumătate vor putea fi cumpărate în cele 5 faze de pre-sale-uri. Spun aproape jumătate, deoarece a fost și o fază inițială de seed, în care s-au dat deja câteva milioane, totul, atenție, în doar câteva minute.
Dar vor urma aceste 5 faze de pre-sale, cu prima fază venind cu un preț de 0,05 dolari pe monedă, urmând ca prețul să crească la fiecare nouă fază cu 0,025 de dolari. Toate aceste 5 faze vor avea loc pe JEXchange, exchange descentralizat lansat pe blockchain-ul Elrond, care funcționează separat față de MyR Exchange și care are un succes din ce în ce mai mare. JEXchange funcționează foarte interesant, în sensul că pe el se postează oferte peer-to-peer, adică de la persoană la persoană, în care orice persoană care are un număr de monede sau chiar și NFT-uri în viitor poate posta propria ofertă de vânzare la prețul ales personal, iar oricine poate cumpăra la acel preț. Primul venit, primul servit, cerere și ofertă la cel mai pur nivel, dublat și de un sistem foarte interesant de reward-uri pentru cei care pun la stake moneda nativă JEX și care le oferă o cotă parte din toate monedele care se tranzacționează pe exchange, de fapt din taxa de tranzacționare a acestor monede. Vă recomand cu căldură să vă abonați la canalul lor de Twitter pentru a fi la curent cu multele lucruri frumoase care se întâmplă acolo, precum și cu, bineînțeles, informațiile legate de cele 5 faze de pre-sale. Voi face și un video despre JEXchange la un moment dat, vă promit, pentru că este foarte interesant ce se întâmplă acolo. Acum, mergând mai departe, mulți s-ar întreba ce vom putea face cu această monedă CIC, la ce folosește ea. Numărul 1, vom putea să farmăm CIC imediat ce moneda va fi listată pe MyR Exchange, adică pe undeva prin toamna acestui an, conform white paper-ului. Va fi exact o durată de un an în care se va putea face această farmare. Vom putea farma cu monedele blocate pentru un minim de o lună până la un maxim de 6 luni pentru o dobândă sporită pe măsura lungimii duratei de farming aleasă. În timpul acestui an se vor oferi ca recompense un număr destul de substanțial de monede, iar cei care aleg varianta de 6 luni vor ieși cei mai câștigați. Numărul 2. Vom beneficia de serviciile companiei, după cum ar fi abonamente premium și un marketplace de biciclete. Deținătorii de monedă CIC în valoare de cel puțin 50 de euro vor beneficia de o reducere la abonamentul premium, prin care pot accesa întreaga rețea SickLock. Legat de marketplace, CIC-ul și e-gold-ul vor fi singurele monede de plată acceptate, iar cicliștii vor putea să găsească o serie de biciclete, echipamente, accesorii și ustensile dedicate, noi sau second-hand. Și în fine, numărul 3, monedele CIC vor permite mintarea NFT-urilor generate de rețea. Fiecare NFT reprezintă un loc de parcare operat de compania SickLock. Nu poate exista decât un singur NFT pentru majoritatea locurilor de parcare, făcându-le în acest fel pe toate rare și unice. Pentru a permite mai multor persoane să intre și de asemenea celor cu posibilități mai reduse, unele puncte de parcare vor fi împărțite în mai multe NFT-uri. Costul în CIC al acestor NFT-uri va fi definit conform indicelui de performanță al fiecărei stații de parcare. Acest index, definit de API, va fi calculat dintr-un algoritm public, reprezentând gradul mediu de ocupare al stației și rata de frecventare a sa. Acest indice va fi revizuit periodic. Pe lângă toate acestea, va fi și un program de garanție în caz de daune sau chiar furt, care îi va recompensa pe cei care oferă lichiditate în acest program, adică pe cei care îl finanțează. Supply-ul monedei CIC va avea o evoluție destul de dinamică, în sensul că toate monedele folosite pentru a cumpăra NFT-uri vor fi arse automat, în timp ce toate monedele oferite ca reward-uri celor care au NFT-uri la stake vor fi mintate, adică generate în afara celor 100 de milioane. De bază. Aceste două mecanisme antagoniste vor avea un algoritm decis de către DAO și care va ajusta numărul de monede oferite ca reward-uri la staking-ul de NFT-uri, așa încât moneda să aibă un trend ușor deflaționar în cele din urmă, adică să fie din ce în ce mai puține monede odată cu trecerea timpului, lucru care automat le va crește valoarea, lucru foarte important mai ales pentru investitori. Va avea nevoie SickLock de DAO? M-ați putea întreba ce înseamnă DAO. DAO vine de la Decentralized Autonomous Organization, adică organizația autonomă descentralizată, noua structură de guvernare propusă de către tehnologia blockchain. Deținerea de monede permite accesul la o parte din guvernarea proiectului. Vrem să oferim multe consultări către comunitate pe următoarele subiecte. Pentru design, evoluția tokenomicului și a sistemului de reward-uri, DAO va avea putere de decizie,
iar pentru dezvoltarea geografică a proiectului, dezvoltarea de noi servicii, marketing și noi listări, DAO nu va putea oferi mai mult decât consultanța sa. Modelul general de afaceri al companiei va fi manageriat de către echipa corporată, dar guvernarea platformei va fi una descentralizată. Legat de echipa din spatele acestui proiect, aceasta pare destul de solidă, iar pe lângă asta, Cyclock are ca partener oficial pe cei de la OneCubator, prima rețea în limba franceză generatoare de inovații disruptive, care a ajutat la lansarea a mai mult de 200 de startup-uri până acum. Cam asta este tot momentan legat de acest proiect, fraților. Vă rog încă o dată să vă informați și din alte surse înainte de a lua o decizie de investiție, dacă este cazul. Pentru cei care aflați prima dată despre Elrond și doriți să cumpărați moneda Elrond, fără de care nu puteți investi în acest proiect, precum și în celelalte din ecosistemul Elrond, v-am lăsat tot în descriere un link cu referalul meu, care vă oferă și un bonus de $10 dacă achiziționați e-gold în valoare de minim $200. De asemenea, din dreapta sus puteți accesa și un video despre Elrond, făcut de mine acum ceva vreme, care vă va ajuta să fiți mai informați. V-am lăsat în descriere și linkul către contul meu de Twitter dedicat ecosistemului Elrond. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și ne vedem cu drag în următorul video.